Salut și bine v-am regăsit la un nou episod de Standoff 2. Astăzi facem un videoclip în care o să vă arăt ce cuțit nou mi-am luat și ce mănuși mi-am luat. Pentru că da, încă mi-am mai băgat încă 3000 gold și la 3 o să deschid inventarul. 1, 2, 3. Cam acesta este cuțitul, se cheamă Sting Shroud, ceva de genul, și Gloves Acid. O combinație foarte bună. Aici dau și inspectează, îi dau așa. O combinație foarte bună. După cum se poate vedea. Întotdeauna mi-a plăcut Sting-ul și am zis de ce nu, hai să-mi iau. Și pe lângă asta mi-am luat Nade Hanami, AK Genesis și Akimbo Uzi Overdrive Red. Așa. Hai să dăm și un match. Să vedem cum arată. Ce să-i dau, ce să-i dau? Că dau un TDM. Am vrut prima oară să-mi iau un Mantis Impact, dar trebuia să mai aștept încă 5 zile să scoată de aici, de la oferta asta, să intre pe shop. Și data viitoare când mai bag gold, îmi iau un Mantis Impact. Mănuși nu cred că o să mai iau, pentru că trebuie să mă transfer. Trebuie să mă transfer la ei. Ca să vă arăt. Haide, mă. Nu vrea. Nu spun. Bun, gata, am transferat. Mi-au și acau. What? Așa arată Sting-ul. Shroud, ceva de genul se cheamă. Și așa arată și AK Genesis. Și un kill. Foarte frumos Sting-ul, plus mănușile acid, o combinație foarte bună. Am fost la softic. Bun. Așa. Dacă vreți un V1 să-mi scrieți pe joc, că aveți ideu, pentru că comentariile nu zice, dar nu pot să le mai activez. Dacă am vocea puțin mai ciudată, sunt răcit. Foarte frumos cuțitul. Nu vreau să-l vând, dacă nici Legacy-ul nu l-am vândut, nici mânușile celelalte, le-am băgat la... le-am băgat la tură și le-am băgat la cifre și pe acesta la tură. Ping eu sau ăla? Că nu dau seama. Cred că eu. Unde era de ping? Aha, aici. Nu prea am ping. Nu mai pot să dezvolt pentru că nu prea am avut idei. Nu am avut nici foarte mult timp. Și la suma de, cred că 200 de bune să fac 3 reveal și una, cum se cheamă acela? Se cam uitat. Un handcam. Dacă nu știu ce, adică o să filmez când mă joc. Direct o să filmez și telefonul. Nu o să fac înregistrare de ecran pentru că vreau să mi și mai bine. Să fiu 120 FPS ca lumea. Că dacă îmi filmez și scade la 60. Bun, și acolo pe digă. Să car șocau. Și acolo e șmecherău. A, da, hai să iau și Akimbo Uzi. Că și pe astea mi le-am luat. Ia uitați. Nu o să bun deloc pe așa arată. Da, tot baza e AK-ul. Mamă, pingul meu.
N-am așa mult ping. Am erat aici, ăla, galben, roșu, și nu-i bine. Da. Bun. Am făcut și 5 de ore, am luat medalia veteran 2025 silver. Medalia de la PES. Da, de bronz pentru că nu mi-am la PES-ul. Poate pe viitor o să mi le iau, nu știu. Data viitoare că o să mai bag gold, o să-mi iau, cred că trebuie să-mi iau Mantis. Mă, nu o să mai iau și de rest, nu știu, văd, cred că îmi iau pacul ăsta, dracu, vreau să mi-l iau. E cam 1000 gold, 1000 și un pic. Pe aici, pe aici. Bot. Eu, adică. Na. Și da, sper că vă place acest episod. Dacă vă place, nu trebuie să pasați butonul de like. Faceți noi măcar vreo 50 de like-uri. Un video mai special puțin. Na. Și pe viitor o să mai bag gold. Chiar mult o să mai bag. Pentru că vreau să fac un inventar ca lumea. Bun, hai că am trăit și noi meciul. Hai că n-am stat degeaba. Rancurile am făcut la toate gol 4, aproape Phoenix la Compe și la Alias, dar am scăzut. Mai aveam puțin. Am făcut și level mare. Bine, m-am și jucat ultima perioadă. Chiar m-am jucat mult. Adică în moment dat pe zi făceam 8 ore și na. E ore acolo. Am 6 ore, 6640 kg pe cap. Rancurile le puteți vedea. KD-urile 32, 1, 32. Bun. Asta, așa, și cam acesta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și mai aveți alte episoade cu Stand of 2, nu uitați să apăsați butonul ăsta de like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!